Bună tuturor și bine ați revenit pe canalul meu. Astăzi am pentru voi un tutorial foarte simplu de realizat la o rochițică cu raglan rotund. Eu, dacă îmi urmăriți postările de pe Facebook, nu prea folosesc acest tip de raglan, tocmai pentru că nu reușesc să mă împac cu el, însă acest raglan pe care astăzi îl vom face în tutorial împreună este un raglan foarte simplu, care se așează foarte frumos. După cum vedeți, umerașii sunt frumos așezați, nu sunt în aer, să spunem așa. Mie îmi place acest model de raglan și cu siguranță o să-l mai fac și la alte modele. Modelul de la această rochițică nu mi-aparține, nu vreau să îmi atribui merite pe care nu le am. Acest model de rochițe l-am găsit atât într-o schemă scrisă pe, cred că pe Crafty sau pe Ravelry, ceva în genul. Nu mai știu exact unde am găsit schema scrisă, dar am, între timp, în timp ce lucram la tutorial, am văzut că au mai fost fete care au făcut acest model de rochiță după un tutorial de pe YouTube într-o altă limbă. Eu, pentru că deja mă apucasem să fac tutorialul la această rochiță și pentru că am zis că ar fi frumos să îl încercați și voi cu explicațiile în limba română, am zis să îl continui totuși, să termin acest tutorial. Dar specific, acest model nu îmi aparține. O să las în descriere linkul către schema pe care eu am găsit-o și, bineînțeles, spre tutorialul care mi-a fost sugerat cu acest model de rochiță, tocmai pentru a da cezarului ce e a cezarului. Revenind la această rochiță, modelul, v-am spus, este foarte simplu. Materialul pe care l-am folosit este un fir de bumbac. Din păcate nu am acum eticheta, însă este un bumbac care se lucrează cu o croșetă numărul 3 și dacă sunteți indecise în ceea ce privește firul pe care îl puteți folosi, eu vă recomand din toată inima o persoană care are un magazin, este o persoană distribuitoare de fire, se numește Nicoleta Dena. O să aveți în descriere link către pagina de Facebook unde Nicoleta are o mulțime de culori de bumbac pe care le puteți folosi nu doar la această rochițică, le puteți folosi în orice fel de proiecte. De asemenea, aș vrea să vă anunț că în cazul în care sunteți interesate, pe pagina mea de Facebook, Irenes Crochet, la fel aveți link în descriere, este în desfășurare un giveaway în care premiul oferit la acel giveaway este un voucher bonus de 100 de roni, disponibil doar în magazinul Nicoletei Dena. De astfel, dacă veți avea o comandă onorată în magazinul Nicoletei, veți mai primi încă un voucher bonus pe lângă cel oferit de mine, în valoare de 50 de lei. Deci, dacă vă place acest model și vreți să îl încercați, faceți o comandă la Nicoleta Dena, luați-vă firele necesare și în felul acesta vă puteți înscrie la concurs, având șansa de a câștiga voucherul pe care eu îl pun la dispoziție și voucherul pe care îl pune Nicoleta la dispoziție. Deci, în total, sunt două vouchere în valoare de 150 de roni. Acum, vreau să vă spun că acel giveaway de pe pagina mea ține de pe 1 iunie, deja a trecut 1 iunie, dar mă rog, de la 1 iunie până la sfârșitul lunii, până pe 30, iar la sfârșitul lunii extragerea câștigătorului se va face live de către mine. Trebuie să respectați 3 condiții: să dați like la pagina Irenes Crochet, să distribuiți un tutorial de al meu, aveți lista pe pagina mea de Facebook unde sunt toate tutorialele mele și puteți să dați share de acolo unui clip care vă place și cel de-al treilea punct este să comentați sub postare cu particip. În felul acesta eu voi putea valida înscrierea. Foarte mare atenție, în momentul în care distribuiți un clip de al meu, trebuie ca distribuirea să fie publică. În felul acesta eu, dacă nu vă am în lista de prieteni, pot verifica că ați îndeplinit și cea de-a doua condiție. Este foarte important acest lucru și vă pot atribui un număr pentru participarea la acest giveaway. În cazul în care vedeți că eu am trecut peste numele vostru și nu v-am dat un număr, înseamnă că nu ați respectat una din cele 3 condiții, de aceea trebuie să verificați încă o dată că ați distribuit public, că ați dat like și așa mai departe și mă atenționați. În felul acesta eu revin la comentariul vostru și voi remedia faptul că v-am sărit. Revenind la modelul de rochiță pe care l-am făcut, eu am început cu 100 de ochiuri și rochița mea a ieșit pentru o fetiță de 1 an. Însă, voi va trebui să
faceți probe, vedeți cât de strâns sau de larg lucrați, pentru că diferă de la mână la mână, eu am mai spus acest lucru, diferă de la tipul de fir pe care îl folosiți, diferă de mâna voastră de lucru, poate să vă iasă rochia un pic mai mare sau un pic mai mică, acum depinde de mâna voastră de lucru. Eu vă spun ce mi-a ieșit mie, voi decideți ceea ce faceți. Cam atât. Pentru a face rochița mai mare sau mai mică, puteți să măriți numărul de ochiuri din partea de sus sau puteți să-l micșorați, puteți să folosiți un fir mai gros, mai subțire, aici depinde doar de imaginația voastră și de ceea ce doriți voi să realizați. Eu nu vă pot da un număr exact de ochiuri, nici pentru o mărime mai mică, nici pentru o mărime mai mare, tocmai pentru că am spus și repet, fiecare are mâna lui de lucru și eu nu pot da pentru fiecare în parte un anumit număr de ochiuri. Tocmai de aceea vă rog, nu mă mai întrebați inutil câte ochiuri pun pentru o anumită vârstă, pentru că eu astfel de informații nu pot da. Depinde doar de voi. Trebuie să faceți probe pentru a vedea cât faceți. Estimativ, ca punct de orientare, pentru un an, numărul de ochiuri de aici, din partea de sus, este de 100 de ochiuri de lanț. Bun, cam atât. Acum vă las cu tutorialul, pentru că și așa este destul de lung și nu vreau să vă plictisesc. Sper să înțelegeți modelul pe care eu le explic, nu este greu deloc, este chiar foarte, foarte ușor și rezultatul mie îmi place nespus de mult. Este un model extrem de frumos pe care eu nu l-am mai lucrat. Până la această rochițică, acest model nu l-am mai lucrat, nu știu încă cum se numește modelul, o să cer ajutor la doamnele experte. Dacă știți cum se numește acest model, lăsați un comentariu sub video în postările pe care eu le fac și în felul acesta voi edita titlul videoclipului. Acum vă las cu tutorialul și vă urez spor la lucru. O să începem tutorialul nostru cu un lanț din 100 de ochiuri. Voi începe să fac bucla inițială la aproximativ 20 de cm de capătul firului și asta pentru că acest capăt pe care îl lăsăm îl vom folosi ulterior. Am făcut bucla inițială și fac 100 de ochiuri de lanț. Am terminat de făcut lanțul de ochiuri. Acum vom începe rândul numărul 1 și vom începe cu un ochi de lanț pentru a ne ridica cu rândul, iar acest ochi de lanț va ține loc de primul picioruș scurt de pe acest rând. Mă voi muta în următorul ochi și voi lucra un picioruș scurt, după care voi continua să lucrez câte un picioruș scurt în fiecare ochi de lanț pe care l-am făcut mai înainte. După ce am ajuns la capătul lanțului și am făcut cele 100 de piciorușe scurte, acum ce trebuie să fac este să mă prind de începutul de rând, pentru că vom lucra de acum încolo în cerc și voi întoarce capătul, având grijă să nu îl răsucesc. Iar acum din acest punct mă voi prinde cu un picioruș alunecat de ochiul de lanț pe care l-am făcut la începutul rândului pentru a mă ridica și care acel ochi de lanț a ținut loc de primul picioruș scurt. Acum voi face 4 ochiuri de lanț, din care primele 3 vor ține loc de primul picioruș dublu, după care voi mai face încă un ochi de lanț, care va fi ochiul de lanț dintre piciorușele duble de pe acest rând. Ca să fiu mai explicită, pe tot parcursul rândului numărul 2 vom face un picioruș dublu, un ochi de lanț, un picioruș dublu, un ochi de lanț. Acum la început, pentru a face piciorușul dublu, am făcut 3 ochiuri de lanț, iar după piciorușul dublu, respectiv cele 3 ochiuri de lanț, am făcut un alt ochi de lanț pentru despărțire. Acum voi sări primul ochi pe care îl am, primul ochi care vine la rând, voi intra în cel de-al doilea și voi lucra un picioruș dublu. Repet, fac un ochi de lanț, iau jeteu, sar primul ochi, intru în cel de-al doilea și lucrez un alt picioruș dublu. Și voi repeta așa până la capătul rândului. Un ochi de lanț, sar primul ochi de pe rândul anterior, trec la următorul. Și continui așa până la capătul rândului. La capătul rândului, când voi ajunge aici, mă voi prinde de începutul de rând în cel de-al treilea ochi de lanț din cele 3 pe care le-am făcut să înlocuiască un picioruș dublu. Dar când voi ajunge acolo, voi reveni.
Am ajuns la capătul rândului numărul 2, am făcut câte un picioruș dublu și un ochi de lanț. Acum am făcut ultimul picioruș dublu, voi face ochiul de lanț și mă voi prinde de cel de-al treilea ochi de lanț din cele 3 pe care le-am făcut inițial. Vă amintesc că am făcut 3 ochiuri de lanț să înlocuiesc un picioruș dublu. Și am închis și rândul numărul 2. Aici, unde am unit rândul numărul 1, vedeți că stă desfăcut lucru. Aici îl puteți, folosindu-vă de acest capăt de fir, puteți lua un ac și să prindeți această parte care a rămas așa desfăcută. Bun, începem rândul numărul 3 și ne vom ridica pentru început cu 3 ochiuri de lanț, iar aceste 3 ochiuri de lanț vor ține loc de piciorușul dublu din dreptul piciorușului dublu de pe rândul anterior. Vedeți că vine fix în dreptul piciorușului dublu de pe rândul anterior. Acum, pentru rândul numărul 3 va trebui să facem înmulțiri și aceste înmulțiri le vom face în dreptul ochiului de lanț pe care l-am făcut, mai exact în acest spațiu care s-a format aici. Vedeți că s-au format pătrățelele astea. În pătrățele vom lucra câte 2 piciorușe duble în fiecare spațiu. În fiecare spațiu format de ochiul acela de lanț vom lucra câte 2 piciorușe duble. Iar în dreptul piciorușului dublu de pe rândul anterior vom face un alt picioruș dublu. Și continuăm. Am ajuns iar în dreptul spațiului, voi lucra alte două piciorușe duble în acest spațiu, iar în dreptul piciorușului dublu de pe rândul anterior vom face un alt picioruș dublu. Vedeți că deja se așează singur. Aici este piciorușul dublu de pe rândul anterior. În dreptul lui voi lucra un picioruș dublu, iar în spațiu alte 2. Și vom continua așa până când ajungem la capătul rândului. La capătul rândului ne vom prinde cu un picioruș alnecat de cel de-al treilea ochi de lanț pe care l-am făcut aici la începutul rândului și suntem pregătite pentru a începe rândul numărul 4. Acum eu o să continui să fac aceste înmulțiri până la capătul rândului, după care o să revin să începem rândul numărul 4 împreună. Bun, am terminat și rândul numărul 3, așa se așează lucrul în acest moment. Deja a început să prindă o formă și vom începe rândul numărul 4. Rândul numărul 4 se lucrează absolut identic cu rândul numărul 2 și anume ne vom ridica cu 4 ochiuri de lanț. Vom lua jeteu, sărim primul ochi de pe rândul anterior și intrăm în cel de-al doilea și lucrăm un picioruș dublu. Continuăm, facem un ochi de lanț, luăm jeteu, sărim următorul ochi de pe rândul anterior, trecem la cel de-al doilea. O să dau un pic zoom să vedeți mai bine ce fac. Am făcut un ochi de lanț, am luat jeteu, sărim primul ochi, iar în cel de-al doilea vom lucra un picioruș scurt. Și vom lucra așa până la capătul rândului. Am terminat de făcut rândul numărul 4, m-am prins cu un picioruș alnecat de cel de-al treilea ochi de lanț pe care l-am făcut la începutul rândului. Acum vom începe rândul numărul 5 și ne vom ridica cu 3 ochiuri de lanț care vor înlocui piciorușul dublu din dreptul piciorușului dublu de pe rândul anterior. Acum vom face 2 piciorușe duble în acest spațiu, exact cum am făcut și la rândul 3. După care voi face un picioruș dublu în dreptul piciorușului dublu de pe rândul anterior, iar la următorul spațiu nu voi mai face 2 piciorușe duble așa cum am făcut la rândul numărul 3, voi face doar un singur picioruș dublu. După care un alt picioruș dublu în dreptul piciorușului dublu de pe rândul anterior și voi repeta ce am făcut până acum, până la capătul rândului. Adică, într-un spațiu voi lucra 2 piciorușe duble, într-un spațiu voi lucra un singur picioruș dublu. Și, bineînțeles, câte un picioruș dublu în dreptul fiecărui picioruș dublu de pe rândul anterior. În cazul în care n-ați înțeles, vă mai explic o dată. Iau jeteu, în primul spațiu voi lucra 2 piciorușe duble. Acum voi lucra un picioruș dublu în dreptul piciorușului dublu de pe rândul anterior. Și în următorul spațiu voi lucra doar un singur picioruș dublu.
și un alt picioruș dublu în dreptul piciorușului dublu de pe rândul anterior. Adică, cu alte cuvinte, nu voi mai mulți în fiecare spațiu, voi mulți un spațiu da, un spațiu nu, un spațiu da, un spațiu nu. Și astfel voi continua până când ajung la capătul rândului. Începem rândul numărul 6 și la fel ca rândurile pare dinainte, adică rândul numărul 4 și rândul numărul 2, ne vom ridica cu 4 ochiuri de lanț. Vom sări un ochi, primul ochi pe care îl întâlnim și în cel de-al doilea vom face un picioruș dublu. Și vom continua. Un ochi de lanț, sărim primul ochi de pe rândul anterior, în cel de-al doilea vom face un picioruș dublu. Vom face exact același lucru care l-am făcut și la rândul numărul 4 și la rândul numărul 2. Continuăm așa până când ajungem la capătul rândului, după care revin să începem rândul numărul 7. Începem rândul numărul 7 și la acest rând va fi mult mai simplu pentru că am terminat cu înmulțirile. Ne vom ridica cu 3 ochiuri de lanț care va ține loc de primul picioruș dublu și pe tot parcursul rândului numărul 7 vom face câte un picioruș dublu în fiecare ochi de lanț sau picioruș dublu de pe rândul anterior. În primul spațiu voi face un picioruș dublu, după care în dreptul piciorușului dublu de pe rândul anterior voi face un alt picioruș dublu, mă mut în următorul spațiu, un alt picioruș dublu și voi continua așa până la capătul rândului. Pe acest rând nu se mai fac înmulțiri, vom lucra câte un picioruș dublu în dreptul fiecărui picioruș dublu sau ochi de lanț de pe rândul anterior. Acum, cât mai lucrez cu voi câteva piciorușe duble, vreau să vă spun că rândul numărul 8 se va face identic cu rândul numărul 6, iar rândul numărul 9 se va face identic cu rândul numărul 7, adică vom lucra câte un picioruș dublu în fiecare picioruș dublu sau ochi de lanț de pe rândul anterior. Vă spun acest lucru pentru că aș vrea să nu mai filmez această parte, e timp irosit și aș face tutorialul foarte lung pentru că rândul numărul 8 și rândul numărul 9 se va repeta întocmai cu aceste două rânduri pe care le facem acum. Acum eu o să continui să fac piciorușe duble până la capătul rândului, după care o să revin la capătul rândului numărul 9 pentru a face împreună rândul numărul 10, deși și rândul numărul 10 se face asemenea rândurilor pare, adică un picioruș dublu, un ochi de lanț și tot așa mai departe. Am terminat și rândul numărul 9, începem rândul numărul 10, ultimul de altfel de la această parte de sus și la fel ca la rândurile pare anterioare vom face un picioruș dublu, un ochi de lanț, iar un picioruș dublu și așa mai departe. Așadar vom începe cu 4 ochiuri de lanț. Luăm jeteu, sărim primul ochi de pe rândul anterior, în cel de-al doilea vom face un picioruș dublu și continuăm, facem un ochi de lanț, sărim primul ochi de pe rândul anterior, în cel de-al doilea vom face un picioruș dublu. Continuăm așa până la capătul rândului numărul 10. La capătul rândului numărul 10 o să revin pentru că a venit momentul să separăm mânecuțele de restul rochiței și vom începe partea de jos, partea cu fustița și cu modelul de altfel. Acum eu o să continui să îmi lucrez piciorușele duble și ochiurile de lanț până la capătul rândului, după care o să revin. Bun, eu am terminat și rândul numărul 10. Ce trebuie să facem acum este să separăm părțile din față și din spate de mâneci. Și cum vom face acest lucru? Primul lucru pe care trebuie să-l facem este să numărăm câte pătrățele dintre acestea avem de jur împrejur. În felul acesta vom putea face o împărțire aproximativ egală și acest numărul total de pătrățele pe care îl aveți, îl vom împărți la 4. O parte va veni la o mânecă și la cealaltă, adică o parte într-o parte, o parte într-o parte, iar o parte în față și cealaltă parte în spate. În cazul în care
Numărul total de pătrățele de pe ultimul rând nu este un număr care se împarte perfect la 4, cum de altfel nu am nici eu. Eu am 94 de pătrățele, îl voi împărți la 4, eu voi avea un total de 23, rest 2, iar aceste două voi pune una în față, una în spate, ceea ce înseamnă că în față și în spate voi avea 24 de pătrățele, iar la mâneci voi avea doar 23. Cum așez aceste 24 de pătrățele? Aici este firul meu unde eu am terminat și voi număra, pentru că am 24, voi număra 12 într-o parte, 12 într-o parte și voi marca punctele respective cu... puteți folosi orice, eu folosesc astăzi marcării amigurumi și așa nu-i folosesc la amigurumi, măcar să-i folosesc aici. Așadar, număr 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. În cel de-al 13-lea voi pune markerul, în felul acesta știu că acesta este primul pătrățel de la mânecă. Apoi număr la mânecă 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Vă amintiți că am spus că la mânecă voi pune 23 de pătrățele și pun markerul în cel de-al 23-lea, pentru că spațiile de la față și de la spate trebuie să-mi rămână goale. În felul acesta voi putea lucra mai departe. La fel, număr și în față, 24, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. În cel de-al 25-lea voi pune markerul, adică am lăsat 24 de spații goale în care eu voi lucra ulterior. Voi face și cealaltă mânecă la fel cum am făcut-o și pe cealaltă, adică număr 23 inclusiv cea cu markerul. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Și în 23 voi pune markerul. Acum, dacă am făcut împărțeala corectă, de aici până la punctul în care eu am închis, va trebui să am doar 12, în afară de cel cu markerul. V-am spus că cel cu markerul aparține mânecii. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Asta înseamnă că împărțeala mea a fost corectă. Acum, că am împărțit mânecile, am împărțit și fața și spatele, va trebui să trecem să lucrăm partea de jos a rochiței, partea cu modelul. Acum vom începe partea de jos, am dat un pic zoom, acesta este practic rândul numărul 11 și voi începe cu 4 ochiuri de lanț. 1, 2, 3, 4. Partea de jos a rochiței, modelul se lucrează cu piciorușe triple, tocmai de aceea acest lanț din 4 ochiuri va ține loc de un picioruș triplu. Acum, vom lucra în fiecare spațiu, nu în fiecare, în primul spațiu, în acest spațiu de aici, voi lucra 6 piciorușe triple. Cum unul deja îl am, voi mai lucra încă 3. Pentru cele care nu știu, piciorușele triple se dă de două ori ața după croșet. Voi lucra primele 2 bucle, următoarele 2 bucle și ultimele 2 bucle. În felul acesta am făcut un picioruș triplu. Fac astfel 6 de piciorușe triple, inclusiv aceste 4 ochiuri de lanț. 2 le am, 3, 4, 5 și al 6-lea. Acum, după ce am făcut cele 6 piciorușe triple, voi face un ochi de lanț
Iar în următorul pătrățel, acesta de aici, voi face un picioruș scurt. Acum voi face un ochi de lanț, iau 2 jetee pe croșet și voi lucra în următorul pătrățel, acesta, 6 piciorușe triple. Bun, după ce am făcut cele 6 piciorușe triple, la fel voi face un ochi de lanț și mă mut în următorul spațiu și fac un picioruș scurt. Iar fac un ochi de lanț, mă mut în următorul pătrățel, lucrez alte 6 piciorușe triple și tot așa până când ajung cu aproximație aici. Eu acum o să mai fac restul de grupuri de piciorușe triple până când ajung aproape aici, să vă arăt cum ne prindem aici, cum separăm mâneca. Am ajuns acum cu grupurile a câte 6 piciorușe triple în apropierea semnului pe care l-am pus eu. Amintiți-vă că acest semn este de pe partea mânecii, nu de pe partea bustului, se spune. Acum, după ce am făcut cele 6, voi face un ochi de lanț, intru în următorul pătrățel, care practic este ultimul de la bust, fac un ochi de lanț, iar acum următorul pătrățel ar trebui să facem cele 6 piciorușe triple. Și ce fac? Ocolesc toată mâneca și intru direct în primul pătrățel de la partea din față și voi lucra 6 piciorușe triple. Practic ne mutăm dintr-o parte în cealaltă fără să ținem cont că sărim atâtea pătrățele, ca și cum ar fi un tot, cum ar fi una după alta, indiferent că suntem în punctul în care trebuie să ne prindem cu piciorușul scurt sau suntem în punctul în care trebuie să facem cele 6 piciorușe triple, ne mutăm fără să ignorăm pur și simplu pătrățelele pe care le sărim pentru mânecă. Bun, eu acum nu o să mai lucrez cu voi pentru că am de lucrat până când ajung în partea cealaltă, dar și aici voi face absolut la fel. Voi ține minte că markerul este pe partea mânecii și voi lucra în continuare. Acum, dacă cumva, când ajung aici, mă aflu în alt punct decât cel în care m-am aflat la mâneca aceasta, o să revin și eu, o să vă arăt cum facem. Eu am ajuns în partea cealaltă de la față, sunt la cealaltă mânecă. În cazul meu, pentru că grupurile din față au fost în număr par, mă aflu exact în aceeași situație în care am fost și la spate, adică mă voi prinde cu piciorușul scurt în această gaură, după care mă voi duce în partea cealaltă și voi lucra grupul de 6 piciorușe triple. În cazul în care lucrați un număr mai mare sau mai mic și vă iese un număr impar, de exemplu aveți 25, vă veți afla cumva în situația asta. Să zicem că sunteți aici, ați făcut grupul de 6 în ultimul pătrățel, veți face un ochi de lanț și vă veți duce fix în celălalt pătrățel, lucrați piciorușul scurt și vă continuați treaba ca și cum ochiurile ar fi pe aceeași parte. Asta am vrut doar să lămuresc acele persoane care nu se vor regăsi în situația mea în momentul în care va lucra rochița. Eu o să fac aici piciorușul scurt, voi face un ochi de lanț și voi sări toate aceste pătrățele și mă voi duce la următorul pătrățel de pe spate. Să nu uităm că semnele aparțin mânecii, nu bustului. Și voi începe să lucrez cele 6 piciorușe triple. Bun, eu am făcut acum ultimul grup de 6 piciorușe triple și de acest ultim grup pe care l-am făcut și primul, mă mai desparte doar un singur pătrățel și în cazul acesta aș vrea să vă arăt cum închidem rândul. O să fac un ochi de lanț, intru în acest pătrățel, fac piciorușul scurt aferent lui, pentru că este pătrățelul de după pătrățelul în care am făcut grupul de 6, voi face un ochi de lanț și mă voi prinde de cel de-al 4-lea ochi de lanț din cele 4 pe care le-am făcut la început. Vă amintiți că am făcut 4 ochiuri de lanț la început. Și
mă voi prinde cu un picioruș alnecat. Acum, acesta a fost rândul numărul 11, o să vă arăt puțin și cum s-a așezat acest model. Cam așa s-a așezat. Acum, urmează rândul numărul 12 și bineînțeles că o să vi-l arăt și pe acesta cum se face, însă trebuie să țineți cont că acest rândul numărul 11 și rândul numărul 12 se vor repeta de acum încolo succesiv, odată rândul numărul 11, odată rândul numărul 12 și tot așa până când o să terminăm rochița. Acum, ce trebuie să facem? Ne ridicăm cu 4 ochiuri de lanț, 1, 2, 3, 4, iau de 3 ori jeteu după croșet și intru în back loop, adică intru prin spatele ochiurilor, vedeți, prin spate și iau un picioruș triplu. Trag jeteu și voi lucra piciorușul triplu. Iau iar de 2 ori jeteu pe croșetă, bag prin spate, trag firul și lucrez piciorușul triplu. Astfel voi lucra 3 triplu croșet, picioruș triplu, dar din spate, nu îl voi lucra normal, voi lucra din spate. Voi face 2 ochiuri de lanț, iau de 2 ori jeteu pe croșet, intru în următorul picioruș triplu, iau jeteu și lucrez un alt picioruș triplu. Iau din nou 2 jetee pe croșetă, trag jeteu și fac al treilea picioruș triplu. Am făcut 3 piciorușe triple în back loop, 2 ochiuri de lanț și alte 3 piciorușe triple tot în back loop, în dreptul unui singur grup a câte 6. La primul grup, pentru că a trebuit să mă ridic cu rândul, am lucrat 4 ochiuri de lanț care vor ține locul de primul picioruș triplu, după care următoarele 2 le-am lucrat în back loop prin spatele piciorușelor, după care 2 ochiuri de lanț și încă 3. Acum, la următorul, fără să fac niciun ochi de lanț, fără absolut nimic, iau 2 jetee pe croșetă, bag croșeta prin back loop, trag firul și lucrez piciorușul triplu. Iau de 2 ori jeteu pe croșetă, trag firul și lucrez piciorușul triplu. Iau de 2 ori jeteu pe croșetă, trag firul, că mi-a scăpat, și l-am lucrat și pe cel de-al treilea picioruș triplu. Acum voi face 2 ochiuri de lanț, 1, 2, iau alte 2 jetee pe croșetă și voi lucra ultimele 3 din grupul de 6. Voi lucra practic 3 piciorușe triple în back loop, în piciorușele triple de pe rândul anterior. Este foarte simplu modelul dacă îl prindeți. Eu nu știu dacă voi vedeți chiar foarte bine, cred că o să dau zoom la următorul grup ca să vedeți mai bine. Ok, cam așa se așează lucrând în back loop și front loop. Acum o să dau un pic zoom și o să încerc să fiu atentă să mă încadrez bine. După cum vă spuneam, fără să fac nici un ochi de lanț, nimic suplimentar, iau de 2 ori jeteu pe croșetă și voi intra prin spatele primului picioruș triplu, adică voi băga croșeta. Aveți grijă să nu băgați prin piciorușul scurt, băgați în primul picioruș, pe sub primul picioruș triplu din grupul de 6, luați jeteu și lucrați piciorușul triplu normal. Am făcut 1, mă duc la al doilea, fac același lucru, iau de 2 ori jeteu pe croșetă și fac și la al treilea același lucru. Bun, acum, abia acum fac 2 ochiuri de lanț și voi face în următoarele 3 piciorușe triple care mi-au rămas din grupul acesta de 3, alte 3 piciorușe triple în back loop.
am terminat și acest grup și voi continua în acest fel până când ajung la capătul rândului. Vedeți cum se așează foarte frumos, e un model care mie îmi place extraordinar de mult. Sper că se vede. Acum, eu o să termin rândul. Când ajung la capătul rândului numărul 12, îl vom începe pe al 13-lea împreună, însă nu pentru a vă arăta din nou modelul, ci doar pentru a vă arăta cum facem de această dată grupurile. Dacă la rândul 11 am făcut grupurile în aceste pătrățele, la rândul numărul 13 o să vă arăt unde anume o să facem grupurile, după care o să continuați singur. Bun, eu am terminat și rândul numărul 12, sunt în punctul în care trebuie să mă unesc cu un picioruș alunecat de cel de-al 4-lea ochi din cele 4 pe care le-am făcut inițial, 1, 2, 3, 4, mă voi prinde cu un picioruș alunecat și acum vom începe rândul numărul 13, care, după cum v-am spus, este identic cu rândul numărul 11, însă, pentru că nu mai avem aceste pătrățele pe care le-am avut la rândul numărul 11, vreau să vă arăt la această parte unde sunt locurile unde ne prindem. Așa că, după ce ne-am prins, vom face un ochi de lanț, voi lua de 2 jeteu pe croșetă și voi face în acest spațiu aici, unde am făcut cele 2 ochiuri de lanț, voi face 6 piciorușe triple, exact cum am făcut și la rândul 11. Bun, eu am făcut cele 6 piciorușe triple, voi face un ochi de lanț, iar piciorușul scurt îl voi face în acest punct aici. Vedeți, între cele 3 piciorușe triple din spatele primului grup, vedeți că și celelalte 3, exact în acest punct voi face piciorușul scurt. După care, repet, fac un ochi de lanț, iau 2 jete pe croșetă și voi continua să fac 6 piciorușe triple în spațiul următor. Și repet în acest fel până la capătul rândului, fac un ochi de lanț și mă prind între cele 2 grupuri cu un picioruș scurt, un alt ochi de lanț și voi continua să lucrez în acest spațiu grupul meu de 6 piciorușe triple. Acum vom repeta rândul numărul 11 și rândul numărul 12 până când ajungem la lungimea fustiței, în funcție de mărimea pe care o veți face fiecare. În cazul în care aveți dubii în ceea ce privește lungimea rochițelor la diferite mărimi, pe blog o să găsiți link în descriere și aici sus unde este i-ul, o să găsiți link către blogul meu unde o să scriu un articol special pentru acest tutorial. Bun, rochița mea este gata, cam așa arată modelul pe partea de jos a fustiței. Acum, dacă vreți, rochița este gata în stadiul acesta, însă dacă nu vă place că mânecuțele rămân așa cum sunt, eu le voi lăsa fix așa, puteți aici la mânecuțe să mai faceți un rând de piciorușe scurte sau orice altă margine vă place. Poate aveți o margine preferată pe care o veți folosi, sau puteți repeta rândul numărul 11 și pe întreaga circumferință a mânecuțelor. Eu o voi lăsa fix așa, fără nicio altă decorațiune, pentru că modelul pe care l-am folosit la rochiță mi se pare destul de încărcat și dacă voi mai adăuga altceva, pentru mine va fi rochița prea încărcată. Voi puteți să adăugați o bentiță, puteți să puneți o floricică, puteți să puneți absolut ce vreți voi. Depinde de imaginația voastră cum finalizați această rochie. Cu aceste cuvinte, tutorialul meu este gata. Sper că v-a plăcut modelul și că l-ați înțeles. Nu este foarte greu. Trebuie doar puțină atenție atât la partea de sus cât și la partea de jos. Dacă veți lucra cu atenție și veți încerca să înțelegeți
teoria acestui model, acestei rochițele, nu este greu deloc de realizat această rochiță. Sper că v-a plăcut, sper că o să-l încercați, acest model. Nu uitați că aveți posibilitatea să-mi trimiteți fotografiile cu ceea ce lucrați voi în grupul meu Irene's Handmade Group. Veți găsi link în descriere unde puteți da cerere de înscriere și acolo eu sau una din ajutoarele mele vă va da accept. Și cam atât. Până data viitoare vă urez spor la lucru și v-am pupat. La revedere!